Salut! Dacă ești aici, cel mai probabil îți renovezi mansarda. Momentan, nu este cel mai primitor spațiu, dar uite cum poate să arate cu niște ferestre concepute special pentru ea. Și eu am fost în aceeași situație ca tine. Mi-am renovat casa de curând și am zis că trebuie să fac o schimbare în mansardă. Cutii aruncate peste tot, mizerie, întuneric, nu puteam sta acolo. Am instalat ferestrele noastre, am aerisit și luminat spațiul. Iar acum, fetița mea doarme aici. Aceeași poveste o au miile noastre de clienți de la magazin ferestre de mansardă. Ferestrele noastre premium lasă lumina să intre în încăpere, o aerisesc și o protejează de ploaie. În același timp, sunt bune izolatoare fonice și termice. Le livrăm gratuit peste tot în țară și oferim montaj profesional la orice comandă. Așa ne asigurăm că nu există scurgeri. Suntem atât de siguri de calitatea lor încât îți oferim minim 10 ani garanție la ele. În plus, le oferim la reduceri de până la 28%. Sunt perfecte pentru tine dacă deja ai investit foarte mult în lucrări. Cumpără acum fereastra perfectă pentru mansarda ta, iar noi ne vedem la montaj.